Abonați-vă, vă rog, la I Like to Play Poker. We could be legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know it's real. Escape reality. Can you hear me? Bum, eu sunt Miodrag și îmi place să joc poker sau I like to play poker. Dragilor, în luna decembrie am fost în România să-mi petrec sărbătorile de iarnă alături de familie. Am profitat de ocazie și m-am dus la Gentleman's Poker Club Timișoara să joc poker. Știți că I like to play poker. De aceea astăzi o să vă prezint ce s-a întâmplat acolo în prima zi de joc. Sunt aproximativ 9 mâini pe care doresc să vi le arăt. Rămâneți cu mine până la finalul acestui vlog, deoarece am și un anunț important de făcut. Prima mână pe care vreau să vi-o prezint în vlogul de astăzi este și printre primele mâini jucate. Deci, haideți să vedem. Poziția mea la masă este de small blind. Jucând Texas Hold'em 1-3, sunt obligat să pun un leu și să înfilez cărțile. 3-4 suited. O mână foarte slabă care și joacă post-flop destul de prost. Bun. Jucătorii foldează până la cut-off, care deschide jocul cu un bet de 10 lei. Butonul foldează, iar eu dau call. La fel face și big blind. Flopul îl vedem în 3. Un flop format din valet 5-4, unde valet și 5 este de aceeași culoare. Pe acest flop nu am altă opțiune, fiind primul a vorbit, decât să bat check-ul. Big blind face la fel, dar jucătorul din cut-off nu este de acord și pariază 50% din pot, adică 15 lei. Urmez eu, care ce să și fac cu a treia pereche de pe flop? Dau call. Big blind hotărăște că nu mai continuă și foldează. Turnul, ce să vezi, unul favorabil, adică un 4 de negru. Doar că acest 4 de negru completează un eventual draw la culoare. Ba check-ul din nou, cut-off face c-bet de 15 lei. Un c-bet care nu mă impresionează. Consider că ar face un bet mai mare cu o mână gata făcută, cum ar fi culoarea sau full. Îl pun la încercare și fac un raise de 50. Graba cu care adversarul meu plătește mă pune pe gânduri. Pentru river suntem 2 jucători. Un river cum nu se putea mai bun. 3 de romp. Fac un full neașteptat de pătrari cu treiari. Singurele mâini plauzibile în fața cărora pierd sunt full de cinciari sau de valeți. Se mai întâmplă o chestie interesantă. Adversarul bate check out of turn. Asta îmi dă semnalul că adversarul meu își dorește un showdown cât mai ieftin. Deci nu este dispus să facă el însuși un bet, dar nu cred că plătește niciun bet consistent. Aș vrea totuși să mai duc ceva bănuți. Pun jetoanele albastre unul peste celălalt și anunț un bet de 80 de lei, adică jumătate din pot, iar în gând îmi rog adversarul să bage banii. După 45 de secunde de gândire, ceea ce în jocul de poker este foarte mult, adversarul meu anunță call. Eu arăt full de pătrari cu treiari, iar adversarul arată perechea de ași. Rămân totuși cu două întrebări după această mână. Oare adversarul chiar a băgat cei 80 de lei? Chiar dacă greșit și a pus 70 în loc de 80, nu e un capăt de țară. A doua întrebare este dacă mai reușesc în seara asta să sparg așii. Voi ce ziceți? Rămâneți aici să vedem. Hai să trecem la lucruri mai serioase și la mâini mai plauzibile de jucat. Cum vi se pare azi, damă suited? Mult mai bine. După ce UTG foldează, deschid eu jocul din UTG plus 1. O fac un bet de 15 lei. Sunt plătit de alți 2 jucători și flopul îl vedem în 3. Da, ce flop! As, damă, valet de culori diferite. Beton. Acum, sper ca și adversarii mei să fi lovit ceva. Sunt primul la vorbit și arunc nada în baltă, dar o fac într-un mod liniștit, să nu sperii adversarii. Bet 15 lei. Jucătorul din stânga mea dă târcoale potului și plătește cei 15 lei. Celălalt jucător pleacă din această mână și se gândește deja la viitoarele posibilități din această partidă de a face bani. Ok. Hai să vedem turnul. Un turn beton. 4 de rom. Acest turn nu are cum să schimbe puterea mâinii adversarului meu, asta dacă nu cumva a ajuns până aici cu o pereche de pătrari. Nu cred asta. În schimb, sper că adversarul meu să aibă o mână precum as valet, as 4 sau de ce nu, damă valet. Hai să-l întrebăm. Bet 70 de lei. Sper să plătească. Dacă plătește, trebuie să-l pun în minimum 2 perechi. Dacă face raise, nu pot folda. Hai să vedem ce face adversarul. După puțin timp de gândire, adversarul doar plătește cei 70 de lei. Având în vedere că plătește un bet atât de mare în turn, aproape pot, trebuie să aibă o mână foarte bună. Totuși, cred că dacă ar fi avut chintă, adică popă 10, ar fi trebuit să mărească aici. Asta dacă nu cumva mă pune pe mine în bluff și mă lasă să mă agăț singur. Ok, riverul este unul decisiv. Hai să-l vedem. Bine,
Brutal acest as de rom. Dacă adversarul meu a avut două perechi care să conțină un as, e beton. Dacă a avut chintănați, iar pe mine m-a pus în bluff, tot bine este. Deci, cred că trebuie să joc conform ambelor scenarii. Bet mare cu bluff, dar și bet mare cu nat. 230 de lei pun în mijloc, iar adversarului meu nu-i vine să creadă. Se scarpină în cap și mă privește întrebător. Băi, ești nebun? Își face toate calculele posibile, își ia un timp lung de gândire și într-un târziu foldează cu greu. Let's fucking do it. Runul bun continuă, iar noul dealer de la masă îmi împarte de această dată as popă off. Bun și așa rău. Sunt în UTG plus 1 și deschid jocul cu un bele 15 după ce UTG dă call la blind. Dar surpriză, adversarul din stânga mea face un 3-bet de 50. Ceilalți jucători nu sunt interesați să joace mâna, iar acțiunea revine la mine. Cred că ar fi ok un trap cu as popă suited. Nu-s convins că este bun și cu as popă off. Și am tot interesul să bag cât mai multe fise la mijloc pre-flop. Hai să o facem. 4 bet la 145. Adversarul scrie câteva mesaje și foldează. GG. La masă se schimbă dealerul și vine o domnișoară simpatică, dar și foarte profesionistă. Pe mine mă găsește în poziția de buton și îmi împarte un as 4 suited. Nu e rău, mai ales că sunt într-o poziție bună. UTG are un jeton de 5 lei în față, iar domnișoara dealer pare foarte nedumerită ce este cu acel jeton. Într-un târziu își face curaj și întreabă. Eu auzind asta, am și deschis jocul cu 15 lei. Primesc call de la small blind, dar și de la jucătorul aflat în UTG. Bun. Domnișoara dealer, gândindu-se probabil că din poziția de buton ar fi indicat să deschid cu A10 suited și nu As4 suited, pune un flop format din 2 zecari și un 2. Jocul decurge normal până la mine, adică check ambii jucători, iar eu ce să și fac? Check și eu. Dezamăgită de acest check, domnișoara dealer întoarce totuși turnul. Popă de treflă. Deschizându-mi astfel drumul către o culoare maximă. Cred că am înțeles că acel 10 dublat nu mi este de folos. Ambii jucători bat check-ul încă o dată, iar când jocul ajunge de mine, fac un c-bet întârziat de 20 de lei. Call primesc de la ambii jucători. Nu cred că sunt bine deloc. Domnișoara dealer trebuie să-și continue bunele intenții. Încrezător că nu are ce river să vină. Decât o treflă, stau liniștit și privesc dealerul cum deschide cea de-a 5-a carte. 4 de negru. Cred că e misdeal. Adversarii mei nu zic nimic altceva decât să check. Eu dezamăgit, zic și eu bun. Small blind anunță două perechi și îmi imaginez că este bun. Totuși nu arunc mâna în mac și aștept să arate cele două perechi. Nu arată, dar anunță că are zecari cu 3 ari. Fac showdown și îl bat la mustață. Stai, nu pleca. Am întrerupt scurt acest vlog pentru a face un anunț destul de important pentru acest canal. Dacă ai ajuns și tu cumva întâmplător pe acest canal și îți place ceea ce vezi, îți sugerez să te abonezi la acest canal. Acesta ar fi primul motiv. Al doilea este pentru că atunci când acest canal va ajunge la 1000 de abonați, voi face un giveaway. Un giveaway cu o valoare totală de 125 de euro, asta însemnând 5 extrageri a câte 25 de euro. Trec câteva mâini, domnișoara dealer încă nu s-a schimbat, iar eu sunt de această dată în UTG și filez popă, damă, off. Fiind o masă foarte liniștită, iar raise-ul se face foarte rar, decid că este o mână destul de bună pentru a mă implica. De această dată dau doar call la blind. Late position decide că e timpul pentru un raise și deschide jocul cu un bet de 10 lei. Plătește butonul, small blind, big blind și eu. 5 jucători pentru un flop format din popă 10-2, cu popă și 2 de negru. Check la agresor, iar acesta face c-bet de 15 lei. Plătește butonul și eu. 4 jucători pentru cea de-a 4-a carte. 2 de roșu. Facem aceeași schemă cu check-ul, iar adversarul din late position continuă cu un bet de 35. Butonul și small blind foldează. Eu nu sunt convins de aceste beturi mici ale adversarului meu. Îl pun mai degrabă într-un draw la culoare. Fac un click raise de 80 de lei. Adversarul plătește, riverul este o damă de rom. Dacă adversarul meu nu a tras la culoare cu as valet, atunci acest river ar trebui să fie bun numai și numai pentru mine. Fac două perechi, top to pair. Acum sper că adversarul meu să fie avut un draw la culoare gen as-damă suited și să fi lovit dama pe river, îl pun la încercare cu un bet mare. 210 lei îi arunc în mijloc și sper la un call. După un timp relativ lung de gândire, adversarul meu renunță disciplinat la mână. Potul este împins din nou în direcția corectă.
Aceeași domnișoară dealer, aceiași jucători, dar 2 mâini mai târziu. Mă aflu în Big Blind și filez as popă off. În această mână este și o stradă de 5 lei. Nu apuc bine să-mi văd cărțile, că și aud în stânga mea raise 10. Îmi place. Dar ce să vezi? UTG plus 1, re-raise la 30. Cred că va fi o mână interesantă. Jucătorii foldează rând pe rând și ajunge rândul meu. Decid oarecum să fiu precaut în această mână și dau call la cei 30 de lei. Urmează jucătorul din stradă care, ce să vezi și de această dată, forbet 155. Bă, ești nebun? Ce dracu se întâmplă? Raise-ul inițial dă fold. Cel ce făcuse 3 bet dă call. Urmez eu. Joacă-o pasta. Jucătorul din stânga mea a început mâna cu aproximativ 500. Cel din fața mea are aproximativ cam tot pe acolo, nu mai știu exact mărimea stacurilor. Eu îi acopăr pe ambii. Let's fucking do it. All the chips in. Stânga col, față col. Ce ca trebuie să lovesc? Habar nu am. Poate știe domnișoara al dealer. Bun, hai cu bordul. Deschid cărțile, iar adversarul meu aruncă propriile cărți în mac. Direcția în care sunt împinse jetoanele rămâne constantă. Domnișoara dealer primește bine meritatul tips, un sfert de 100. Mai știți mâna cu 3-400 în care am spart așii? Dar pe dealerul care îmi trimitea pussy când am intrat. Ia fiți atenți. În UTG plus 1 filez 7 suited, o carte care îmi place suficient de mult încât să deschid cu un bet de 15 lei. Plătește butonul, dar small blind face un 3 bet de 60. Plătesc doar eu și butonul foldează. Heads up pentru un flop format din damă, damă, 8, cu 2 cărți de rom. Adversarul face un c-bet de 60. Colul meu vine aproape instant. Turnul este foarte interesant. Un 7 de treflă, care mi-aduce cea de-a 3-a pereche. Am dame cu optari, cu șeptari. Jucătorii de poker știu că această combinație nu este una validă. De fapt am aceleași 2 perechi ca pe flop, dame cu optari. Adversarul meu nu se lasă impresionat de acest 7 și continuă să tragă cu un bet de 100. Gândesc, dacă pot spune asta, câteva secunde și mă întreb ce dracu bat eu aici. Dacă îmi vine încă un 8 sau 7, o fi bun? Nu am apucat să-mi dau un răspuns, că jetoanele erau deja în mijloc. Dealerul cu pussy de la începutul vlogului pune un river care îmi dă speranță. 7 de roșu. Ia de aici. Adversarul își bagă toate jetoanele la mijloc. Văzând atâta curaj din partea lui, îmi spun că nu poate avea altceva decât full de dame. Dar până la urmă, e și singura mână care mă bat. Acum, bat perechi mai mari, cum ar fi zecari plus. Și poate blafează cu draw de culoare, cum ar fi as popă suited, as valet suited, as 10 suited. Dau call. Ce credeți că avea adversarul meu? Același adversar căruia am spart așii și în prima mână. Da. Și de această dată a avut tot așii. Trecem mai departe. Din nou, o mână cu suited conectori. De această dată 6-7 de aceeași culoare. Poziția mea este de cut-off. UTG deschide cu un bet de 12 lei, iar eu dau call. La fel fac încă 3 jucători. În total suntem 5 jucători pentru un flop care conține o carte dublată, 2-ul și un 7. Jucătorii înaintea mea bat check-uri, iar eu fac un bet de 25. Primesc un call de la Big Blind și ceilalți foldează. Rămânem 2 jucători pentru turn, 2 de roșu. Din oarecare motive nu sunt încântat de acest 2. Jucătorul din fața mea bate check și la fel fac și eu. Vine riverul un 8 de trefl. De această dată adversarul face un bet de 50. Nu pot folda și dau call. Adversarul meu anunță careu și arată 4-2. Nice answer. Haideți să vedem și ultima mână pe care am jucat-o efectiv la această masă. As valet off din middle position. Este un call la blind din UTG, iar eu deschid jocul cu 15 lei. În total, 7 jucători rămân în joc. Să vină flopul. 6-7 valet, cu 6 și valet de aceeași culoare. Check până la mine, iar eu fac un c-bet foarte mic, 20 de lei. Efectul acestui bet mic este că am reușit să foldez doar 3 din cei 7 jucători. Pentru river suntem în continuare 4 jucători. Dublează și sarul și iar check până la mine. Mai trag un glonț de 75 de lei. Sunt plătit doar de un jucător și rămânem heads up pentru river, care este un 8 de trefl. Bat check-ul, iar adversarul meu face și el la fel. Deschitați valet și sunt bun. Abonează-te și tu pentru a câștiga cel puțin unul din cele 5 premii de câte 25 de euro. Acum că m-ați urmărit până la sfârșit, am să vă spun că la această masă de Texas Hold'em 1 cu 3 am făcut un câștig total de 1500 de lei. 1500 și un pic. După care m-am mutat la 2 cu 5. Dar acea masă va fi tema unui alt vlog. Vă mulțumesc frumos că ați rămas alături de mine.
până în acest moment. Vă mulțumesc că v-ați abonat și nu uitați de giveaway-ul de 125 de euro, care va fi atunci când acest canal va avea 1000 de abonați. 5 premii a câte 25 de euro. Mult succes, mulțumesc încă o dată, ne vedem data viitoare!